64305. 6-4 cât? 64305. Tu acum filmezi? Da. Bine. Lume, Dar pe ce el e asasin și acum filmăm, facem o casă pe creativ, care eu nu-mi rămâne game mode. Bă, dar pe mine nu mă prezinți, nu? Și tu, păi dar Zazac. cum te numești, mă? Zazacăra. Zazaca, auzi. Dacă mai Da, spui pe ce ceva server? de Hamaki. Bă, puteți și mie ăsta. Păi ce... Doamne, nu rămâne game mode-ul. Mă dau game mode 1 și nu rămâne. Sau am dat game mode 1. Bun, lume, și facem o casă creativ, fine, după aia pe survivor. O să ziceți că trișem, dar așa vrea domnul Battergirl. Stai gura în gură. Mă, vezi skin-ul? Mă, mi-a dat și mie ăsta Da, portul. skin-ul, lume. Sunt pot. Dar tu mă ai la Hamaki. Da, ăsta că nu mai știu. Mă cheamă K123. Cât e? K123Y. K123. Bă, de la filmare. Bă, dar tu câte din astea ai? Capa, cum era? Capa? K123Y. Bă, nu știu, trebuie să văd câte am. Bă, care mănâncă chipsuri, că se aude? Eu? Păi cine altcineva? Nu sunt chipsuri. La ce sunt? Nu mă întreb. Eu nu pot să te ajung ca lag. Bă, dar tu măcar nu vezi skin-ul. Nu ți-l văd, dar ce crezi că pe al meu mi-l văd? Da, dom'le, și uitați ce lag avem, uitați. Eu mă duc să explorez, da? Bine. N-am, dar și mie să portul, chestia. Dă-i click dreapta și copii pe V4 de la desktop. Știe, băbăule. Și îți dă el portul. Mai zi că n-am înțeles nimic. Explică-i tu că... Dă click dreapta acolo pe desktop, nu știu cum, copii pe VP4 adres și te duci la multiplayer pe Minecraft, conectare directă, CTRL-V și după aceea scrii 2 puncte și îți dau eu portul. Nu pot să merg direct tot. Nu, Mai simplu. nu ți-l dau. Aoleu, ți dau eu. Îi dau pe Skype aici, în conf. Da, știu și eu. Și zi-mă portul iar. Portul e 64305. Uite. Copiază aia. Stai, pe ce versiune ai? 172. Stai că e cu Minecraft. Da, lume. Păi de ce skin am? Skin ăla de... De urât. Da, de urât. E urât. Nu știu, mie îmi place. Bă, știi cine ți-a furat skin-ul? Bă, o oaie. Da. Bă, pe bune, are oaia skin-ul tău. O omor? Nu. Lasă să trăiască. Am uitat, n-am scris bine. Am uitat pe da. Da. Și Eu ce skin am? tu ai un skin cu beu, Piper cu beu, cu ochelari. Dar eu nu mi-l văd. Și vreau măcar primul episod și n-am. A intrat malez, care e malez. Nu cu a. Așa. Bă, dar eu vă văd skin-urile, ce ziceți? Păi eu nu le văd, el nu le vede. Tu ai un skin chiar. Ce-a Tu vezi porcule? pe al meu? Da, mă înclin în fața porcului rege. Da, așa te văd. Vreau măcar 5 de like. Măcar 5 de like. Bă, dar totuși mie game-ul, eu nu pot. Stai, Hai că dau eu. gata, m-am pus, a scris eu greșit. Mamă, dar ce lag am.
Mă, voi, eu n-am luat. Stai singură. Voi și lagul vostru. Ce ai spus? Bă, Ce? ăsta-mi ia game mode-ul. Faci foc de cheese-uri. Ai terminat să-și podea. Ui, eu am lag de la filmare, nu știu de ce. Bă, și mă întreb și eu de ce, am o grămadă de chestii de deschis. Uite, abonați-vă la canalul meu. Tu te-ai abonat la al meu, da? Da, m-am abonat. Mă abonez și eu, stai puțin. Nu s-a abonat, bă, că n-ai niciun abonat. Știu. Uite, ăsta e. Bă, care i-a dat lui Batgirl? Care i-a dat lui asta în game mode? Cine? Noier. Gata, mai pun un videoclip. E 0%. Omeri! Dar acest episod va fi Despre Minecraft. despre Minecraft de 20 de minute. Bă, cine mi-a Survival League of Flood? Eu nu ți-am dat. Nu eu. Unde e ăla, mă, nu găsesc. M-a ales. Ce cu ei? Tu mi-ai dat. Nu ți-am dat eu. Ba da, El el ți-a dat. Sau Mie m-a dat. uite de ceară, că el ți-a dat. Păi știu, am audat. Eu fac experimente, mă duc în pământ și fac experimente. Porcul are nevoie de intimitate. Intimidate? Intimitate, bă. Da, intimitate. Eu câteodată spun cuvintele libere. Intimitate. Uite, bă. Dar ce crezi că e? Nu ca tine? Bun. Facem aici. O copac. Ce e, bă, Nicovată? Ce mănânc Nicovată? Ba da. M-a ales, nu-i așa că a spus? Ce? Nicovată. Nu am auzit. El am auzit, a spus Nicovată. În loc de Nicovala, a spus Nicovată. După aia filmăm cine are tehnic launcher. Eu. Și filmăm despre Official Crafting Guide. Da. Cine filmează acum? Eu, meu o să fim crafting după episodul ăsta. Ba, asta fiind, hai cu apa, la mine. Bă, de ce n-ai pus Racial Elite-uri? Hai să arăt ceva, bă. Hai să arăt ceva. Stai să-mi dau spawn point. Eu mi-am dat gimbrul, cred că trebuie să-i dau iar, se pare. Ce m-a ales? Hai. Uite aici, frate. Ah, Uite, asta și nu mai nevoie. ia. Da. Hai, ce cam, bă! Bă, vină repede, bă! Eu? Da, hai, vină, bă! Unde? Vină, bă, să vină asta, bă, uite-te la oaie, bă! Uite ce am... Uite-te, bă, repede la oaie, bă, nu fugi oaie! Ce-i cu ea? Vină repede să vezi ce nume i-a dat! Hai, băi, s-a urcat în copac, hai, vină! Ce nume eu? Uite, bă, vină! Urcă-te, bă, pe playa, bă! Hai că nu vrea să coboare. Ce nume are, mă? Dă-mi bă pe la tine. Bine, ia uite cum se numește. Hai, bă, repede, spate. Oaia pe... Bă! Nu văd astea! Lasă-mi ce e moartă. Nu fi frică că te umfli la bară de desubt. Rima. Deja e vară, până ce nu a întâmplat.
Ce mai e din vara asta? Prea repede s-a terminat, știi? Mhm. Nu pot să dau și nume la playeri. Nu. Îți dădeam și numele care le-ai pus la oaie. Numere. Numere. Nu pot să fac blocuri. Dacă ne dădeam, îi puneam Lumalez numele care le-a pus Oi. Spuneam mai rău. Da. Dacă mergea. Mhm. Îi puneam calul de sufla. Mai rău. Acum fac acoperiș. S-ar putea face acoperișul, nu? Da, stai să vezi ce acoperiș fac. Ca în rai. Dar vezi să nu dureze. Bă, eu nu știu ce are ăsta în vede nu vrea să zboare. Uite, Apasă de două ori și cu space. știu mă cum se zboară. What the fuck? Ce? Am spart din greșeală aici, pe aici. Bă, ce Oh, guys. bun, am prevenit. Am prevenit. Te și burăm, ia. Dar tu le pui pe YouTube, da? Normal că le pun pe YouTube, dar nu degeaba mi-am făcut canal. Vedeți că eu am o poză cu un ăla. Știți câte like-uri am deja? Câte? Am vreo deja 20 și ceva. Niciodată. 5 odată atâtea like-uri. Nu mă întreba. Tu, Aua! tu de pe alte conturi. N-am alte cont. De pe telefon. Bă, avem o mină aici. Stai că trimit în conte să zic. Bă! Uite bă ce șmecher e banul ăsta. M-au făcut... Mi-ai băgat invisibility. Cine mi-a băgat invisibility? Bă știam, bă. Ce să fiu eu, bă? Acum trebuie să iau lapte. Bă, cine mi-a dat Uite aici invitație? e oaie. Bă, Cum se cine? Herobrine. Nu mă, dar nu pe mine vina. Unde ești? Bă, ce? Țineam fi. Stai că mă sună cineva. Unde e telefon? Unde-i casa? Uh-oh. Dă skill, dă skill, dă skill. Să se audă. Ce s-a auzit, bă? Zici că e o oaie care îți distruge orașul. Nu așa am ales. What? Ce? Bă, eu am lag sau nu știu. Sau ce? Voi dați-mi și mie kill. Bine. Da, mor eu. Scrie kill. Păi da, dar nu merge. Păi, Bă, cum te cheamă? Ăla. Mă îl cheamă... numesc... Îl cheamă că e... Stai că m-ați dau. Dar vezi că o să mor. Z. Ceva cu Z. Da, dă și de tab. Nu Ia. mai am grijă. Ai murit tu, nu? Eu? Am murit? Am murit eu. TP... Dă și... De ce am dat din lume? Dă-te pe la mine, domnule, că stă acasă. Zig the Gamer mă cheamă să fii. De ce caută gaura asta cu apa aici? Ăsta e misterul nostru de o viață și... nu știu. L-am asupat-o. Da. Ho! De ce faci cu redstone? Da, bă, și pleacă de aici. Asta va fi E mai șmecher. va fi Bă, șmecher. cine m-a teleportat? Dacă te-a teleportat, ăsta îi dau direct sud. Și să vadă. Eu nu l-am teleportat eu. Atunci cine oaia?
Nu știu. Avem o oaie extraterestră pe aici printre noi. Da. Bă, și ceva, asta ce ți-a dat, deja e enervant. Că n-am făcut nimic eu. Că scrie în chat dacă te teleporta. Poate e Herobrine pe server, că am băgat modul Herobrine. Eu nu l-am, deci. Nici eu. Deci toată lumea a fugit. Ah! Eu nu sunt bot. Că te sper că te... Bine, gata, poți să pleci. Nu ne-am închis tu. Nu te-ai spălat pe dinți? Așa. Bă, trebuie să plec undeva. Unde? Undeva. Unde? Bine, fac eu episodul următor cu Malez. Bine, Malez. Da. Un nume cam atât a fost 15 minute. Păcat. La revedere.